întrebare pentru tine. Scuze de ranjul, dacă se poate întrebați invitatul dacă în afară de jucătorul Drăgușin mai impresariază și alți jucători și care sunt aceștia. Vio Stoian, uite. Da, Sefer. Chiar Sefer îmi place de cum joacă în ultima vreme. Da, mare inconstanță. Da, mare inconstanță. A jucat bine cu CFR. Au avut Ungheda, ăsta, Fabrini. Ungheda nu mai are impresar. Așa. Am dus pe Mateus Criciuma la Santos, la Botoșani, mai am, dar nu vreau să am foarte mulți. Dacă mă ajută Dumnezeu și mai găsesc un Radu, am găsit doi copii la Ripensia, care promit foarte mult de 16 ani. Ce ai semnat cu ei? Da, m-am înțeles cu tatăl lor, care este preot. Da? Da. Un copii chiar foarte modești, Radu și David Ciurel. Radu și David Ciurel. Da, joacă la Ripensia. 16 ani. Uh-huh. Acum fac. Și s-ar putea să, adică sigur vor pleca într-o probă, sper să nu fie problemă, ne vom înțelege cu clubul. Uh-huh. Aștept să găsesc. Lumea zice, domnule, a vorbit mai de Drăgușin. Păi zi-mi altul care e la top să vorbesc de... Nu avem. Uite, pot să vorbesc de Denis Drăguș, care a jucat extraordinar ultima lună și n-a fost convocat. Așa. A s-a preferat să vină George Pușcaș, care, cu tot respectul, 23 de meciuri, nu dai un gol.